Bună ziua, frumoasele mele balanțe! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea pentru luna noiembrie, etalare generală, după cum v-am obișnuit. Începem luna cu această etalare generală. Nu vom vorbi despre iubire sau alte minuni, avem alte etalări mai amănunțite, da? Înainte să trecem la treabă, vreau să fac o prezentare, la fel cum am făcut la toate zodiile și la voi. Avem două noi achiziții de cărți. Acesta este un oracol cu care vom termina această etalare. Vom scoate la sfârșitul acestei etalări o carte ca sfat, un alt mesaj în plus pentru voi și avem o nouă achiziție cu cărți astrologice. Acest set de cărți astrologice conține o secțiune de planete, o secțiune cu semne zodiacale și o secțiune cu casele astrale. Cum vom face această etalare? Vom deschide etalarea cu o carte din secțiunea planete, în care, să zicem așa, ne va evidenția ce energie trebuie să activați cumva în această lună noiembrie. Planetele în noi înșine, în viața noastră, reprezintă personaje. Da? Dacă vorbim despre noi înșine, un personaj care trăiește în interiorul nostru și poate îl avem dezactivat, să zicem așa. Așadar, vom începe să scoatem pentru voi o carte să vedem ce planetă trebuie să activezi, în ce actor, ce rol are de jucat în viața ta această planetă în această lună noiembrie, da? Apoi vom scoate și din celelalte secțiuni, veți vedea imediat cum facem. Hai să vedem, balanțele mele frumoase, toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în balanță, ce energie trebuie să activezi în tine sau, mai bine zis, ce rol ai de jucat în această lună noiembrie, să zicem așa, în ceea ce te privește pe tine, da? Venus, wow, balanța. Balanța este guvernată de planeta Venus. Cum stai cu iubirea, cum stai cu plăcerea, cum stai cu armonia în viața ta, cum stai cu negocierea, cum stai cu frumusețea, resursele tale, da, dacă nu stai bine, aici e vorba de a-ți activa energia feminină, indiferent că vorbim despre femei sau bărbați, aici este vorba despre frumos, despre armonic, despre, după cum am zis, armonie, echilibru, plăcere. Plăcere și din punct de vedere al dragostei. De ce nu să mă îndrăgostesc, să caut pe cineva care să fie în aceeași energie, să caute același lucru, da? Pentru alții dintre voi poate ne vorbește, Venus ne poate vorbi și despre resurse materiale sau despre a ajunge să îți materializezi un proiect pe care l-ai de foarte mult timp. Venus te guvernează atât pe tine cât și Taurul. Nu putem să scoatem din context Taurul când vorbim despre Venus, pentru că în afară de armonie, echilibru, frumusețe, plăcere și așa mai departe, ce guvernează Venus pe parte de energie a balanței, pe partea de energie a Taurului, Venus ne vorbește despre resursele noastre interioare, despre abundență, despre a materializa. Da? Așadar, în momentul noiembrie 2024, balanța trebuie să-și activeze această energie de prosperitate, încredere în sine, frumusețe, armonie și tot ce am zis mai devreme. Da? Așadar, frumoșii mei și frumoasele mele balanțe, hai să vedem. A valora, din nou, când vorbim despre Venus în Taur, este a pune preț, a valora ceea ce ai, a te valora pe tine însuți și a pune, hai să spunem așa, a aprecia tot ceea ce ai frumos în viața ta, poate fi pentru alții dintre voi, da? Activați această energie ca să poți să materializezi fie o relație, fie un proiect. Hai să vedem. În secțiunea planete vom scoate, semne zodiacale, vom scoate o carte
Ca fiind o carte de ajutor care te poate, într-un fel sau altul, energia acestui semn zodiacal care va ieși, va fi energia care te va putea ajuta să activezi această Venus în tine, da? Hai să vedem. Poate vi se pare că vorbim în chineză, dar încet, încet o să vă obișnuiți în a face conexiuni în mintea voastră între tarot și astrologie. Da? O veți face, veți vedea. Hai să vedem. Ce semn zodiacal te poate ajuta să o activezi pe Venus? Taur. Vezi? Deci aici vorbim despre asta. Pentru mulți dintre voi este vorba de a materializa ceva, dragii mei. Energia care te poate ajuta este energia Taurului, care Taurul înseamnă lentoare, Taurul înseamnă fac încet și bine. Sunt realist că trebuie să îmi înfrumusețez viața într-un fel sau altul, sunt realist că trebuie să fac eforturi, Taurul face eforturi, pentru că e nevoie de rezultate pe termen lung. Orice zodie de pământ, în acest caz, în cazul vostru, este vorba despre Taur, orice zodie de pământ ne ajută, nu, zodia nu, că nu trebuie să cauți un Taur ca să ne înțelegem, că poate asta înțelegeți, nu. Să activezi Taurul din tine, pentru că îl ai pe harta ta natală, da, într-o anume casă, activează-ți realismul din tine, eforturile trebuie făcute, perseverența activează în tine ca să poți să ajungi să materializezi tot ceea ce este mai frumos, mai armonic și mai bun pentru tine. Cred că am explicat suficient de bine, da? Asta este, într-un fel sau altul, fuziunea dintre aceste două energii te pot ajuta pe tine să ajungi să-ți înfrumusețezi viața. Productivitate. Taurul ne vorbește și despre a fi productiv, indiferent că vorbim despre iubire, despre a construi o relație, e vorba de seriozitate, Taurul este serios, este, după cum am zis, lent, nu grăbi nimic dacă vorbim despre un proiect, dacă vorbim despre o relație, nu are importanță. Hai să vedem. În ce casă astrală sau în ce arie a vieții tale e nevoie să folosești aceste energii. Da. Hai să vedem. În prima casă, despre tine. Pentru mulți dintre voi este vorba de o muncă personală pe care trebuie să o faceți ca să puteți să voi să ajungeți să vă întăriți autostima, voi să ajungeți să vă uitați la voi și să nu mai fiți dezamăgiți de voi. Aici avem o fetiță, pare foarte tânără, care se uită în oglindă și nu-i place deloc de fața ei, nu-i place ce vede în oglindă. Ca tu să fii mulțumit cu ce vezi în oglindă când tu te uiți în oglindă, aici vorbim despre a depune toate eforturile, fără niciun fel de grabă, să faci munca care ți aparține ție către bunăstarea ta personală. Bunăstare mă refer la interior, da? Până nu te pui pe picioare din punct de vedere al autostimei, al siguranței de sine, al faptului că tu meriți, tu ești o persoană care te-ai născut pe această planetă ca să trăiești, nu să faci altceva, da. Ca să fii mulțumit de viața pe care o ai. Aici, pentru foarte mulți dintre voi, vorbim despre faptul că și în această lună noiembrie, da, am mai văzut aspectul ăsta la voi, trebuie neapărat să faceți munca care vă corespunde, să o faceți voi personal, în legătură cu voi, în a vă pune pe picioare din punct de vedere al autostimei. Da? Da, interesant. Hai să vedem ce spune tarotul și cum putem, bineînțeles, să îmbinăm aceste mesaje cu cărțile de tarot. Balanță. Noiembrie 2024 vom face crucea celtică, ca întotdeauna. Vom pune cărțile pe față să vedem ce vor să ne spună. E vorba de a face
cu adevărat ceva palpabil pentru tine. De ce nu o schimbare de look? Atenție, ar putea să fie pentru unii dintre voi, poate vă ajută foarte mult dacă vă faceți o schimbare de look, să se activeze această energie a unei autostime sănătoase. Da? Hai să vedem situația. Steaua. În mintea ta, rege de spade. În subconștient, diavolul. Hei, ce te trage în jos? Capul tău te trage în jos. În trecut, 5 de cupe. În viitor, 8 de bâte. Concluzia, 9 de spade. Interesant. La capătul cărților, 7 de bâte. Ce te frânează? Ai niște frâne sau nu neapărat frâne, ci sunt niște bariere pe care încă le ții sus așa, da? Încă ești pe protecție. Energia ta este una de apărare. Și îmi lasă impresia că tu te limitezi singur. Sau tu îți pui bețe în roate în a nu putea să faci odată această muncă cu tine însus, cu adevărat, cu maturitate, vine să spun. Taurul este, sau energia taurină din noi, este una de soliditate, de putere. Suntem puternici. Ideea e cât de mult crezi tu că ești puternic și ești capabil să faci ceea ce ai de făcut cu tine însuți ca să îți dărâmi toate aceste bariere, să nu te mai frânezi tu singur. Toate frânele pe care le simți în jurul tău nu sunt ale celorlalți sau nu ei te împiedică să faci ceva, sunt ale tale. Da? Bun, situația este Steaua. Steaua este o carte de speranță, de vindecare, de iertare, de, într-un fel sau altul, de, hai să o numim așa, autenticitate. Ți se cere într-un fel sau altul să îndrăznești să fii autentic, să îndrăznești să te arăți așa cum ești. Poate tu te vezi un ciudat. Nu ești ciudat. Toți suntem ciudați. Toți suntem unici. Fiecare dintre noi suntem unici într-un fel sau altul, da? Sau în ceva anume. În mintea ta te văd foarte critic, nu vine să zic, cu tine. Sau de ce nu și cu ceilalți. Dar din nou avem o energie de defensivă și pe partea mentală este defensivă. Dacă această viață sau aceste ultime luni în viața ta au fost chinuitoare, pentru că avem aici un 5 de cupe, au fost dezamăgitoare, au fost triste, au fost apatice, habar n-am, urât aici, da? Ai trăit în trecut, ai plâns, te-ai tăvălit. Aici se cere, ok, fă saltul, treci odată peste, vindecă-te. Nu mai căuta nodă în papură și explicații psihice bătute în cuie, îmi vine să zic, că din nou ești pe defensivă, după cum am spus mai devreme, pentru a te vindeca. Ce te trage în jos cel mai mult este o anumită obsesie. Obsesie sau atenție la modalitatea toxică în care gândești sau felul în care gândești este toxic. Este foarte inconștient. E pe partea inconștientă diavolul ăsta. Da? Adică, hai să spunem așa că tu ai o gândire, nu o să pot să mă vindec niciodată pentru că, uite, Doamne, am pierdut nu știu ce, am pierdut pe nu știu cine, viața asta e de rahat, mie nu o să meargă bine niciodată. Aici toxicitatea minții tale și comportamentului tău inconștient este al tău, da? Doar pentru că tu crezi cu tărie că tot ce ai trăit a fost
o viață de rahat și că nu o să poți să te vindești niciodată. Și îți faci rău singur. Da. Bun, mai departe, următoarele 3 luni de zile avem 8 de bâte. 8-ul de bâte este cartea comunicării, cartea deschiderii către a socializa, cartea distanțelor, cartea internetului, dacă vrei, într-un fel sau altul. Da. Dacă tu vei reuși să dărâmi aceste bariere ca energie, care o văd aici, 7 de bâte, avem 8 de bâte în următoarele 3 luni, dacă faci un proces de vindecare și de a te arăta așa cum ești tu în origine, fără frâne, fără măști, fără doar văd partea goală a paharului, doar văd rahatul din viața asta și nu văd nimic bun. Da? Dacă tu reușești să te arăți pur, așa, cum e mintea noastră pură, sufletul nostru pur, indiferent de ceea ce am trăit, că toți am trăit panorame în viața noastră, dragii mei, da? Nu mă face să vorbesc prostier. Glumesc. Aici vedem cum într-un fel sau altul această viață te îndeamnă, haide, fă procesul ăsta de vindecare și în următoarele 3 luni de zile încet ai să vezi cum în viața ta ți se deschid drumurile, ți se deschid ușile, vei cunoaște persoane noi. De ce nu aici? Deschiderea ta către a socializa, indiferent că cunoști sau nu cunoști, aici este vorba despre de ce nu rețele de socializare, cum am zis mai devreme, da? Comunicarea este foarte importantă, începând cu această lună până în următoarele 3 luni de zile, dacă vrei. Concluzia, nouăle de spade. Nouăle de spade este cartea coșmarului. Concluzia este așa. Cât mai vrei să trăiești în coșmar, cât mai vrei să trăiești în iad, cât mai vrei să trăiești în trecut, plângând după ceea ce tu consideri că a fost esențial pentru tine și vezi, Doamne, nu-l mai ai și jale mare. Faptul că aici au ieșit primele cărți astrologice care ne vorbesc despre autostimă, care ne vorbesc despre o muncă personală pe care o ai de făcut cu tine însuți, să te pui pe picioare din punct de vedere al, să zicem așa, în a te valora, în a te respecta. De ce nu? Venus înseamnă respect în același timp, da? Când ne vorbim despre autostimă, este un bun respect de sine. Așadar, începând cu ce au vrut să ne spună aceste cărți astrologice, aici vedem cum cărțile de tarot deja ne vorbesc despre același lucru. Da? Cât mai vrei să stai, să trăiești propriul coșmar pe care te trage în jos, îmi vine să zic. Hai să vedem ce-i cu steaua aici. Ok, ia uite. Uite, adevăr. Marea Preoteasă. Unii dintre voi faceți terapie și nu vă deschideți nici la terapie. Acum vina cui este? Că nu e vorba de a căuta vinovați. Atenție, eu am zis fraza asta cu vina cui este ca să te fac să conștientizezi că tu poți să te duci la terapie 15 ani, da? 15 ani, săptămână de săptămână, dacă nu deschizi cutia Pandorei și nu eliberezi din tine tot ceea ce te trage la fund, degeaba dai banii pe terapie. Punct. Nu mai am altceva de zis pentru cei care faceți deja terapie și nu faceți nimic cu ea. Pentru cei care nu faceți terapie, aici este vorba despre a vedea că indiferent cât suntem de deschiși la cunoaștere, dacă nu punem punctul pe ei, să integrăm în noi acea cunoaștere, să integrăm în noi acele informații care vin din astral. Aici avem steaua, avem Marea Preoteasă, care este o punte, să zicem așa, între spiritualitate și terenal, la fel ca și Marele Preot, da?
Dacă nu integrăm, nu înțelegem, domne, ce citim, ce ascultăm, ce nu știu ce, dar nu doar să le înțelegem și să le ne intre pe ureche și să ne iasă pe cealaltă. Este vorba de a face a pune în practică. Taurul este practică. Practică ceea ce auzi, practică ceea ce asculți, ceea ce citești, ceea ce studiezi. Ca să te întărești odată, ca să ajungi să te pui pe picioare. Procesul de vindecare nu poate fi dus la capăt dacă nu este aprofundat. Cam asta vrea să ne spună această combinație. Dacă mai ai de zis anumite lucruri sau nu te ascunde aici, pentru că Marea Preoteasă ascunde. Este foarte, hai să o numim, nu privată, nici nu vine cuvântul acum. Nu-i place să dea din casă, da? Dacă tu simți nevoia aici să spui multe lucruri și nu le spui, din nou vorbim despre autosabotare. Indiferent că nu le spui la psiholog, indiferent că nu le spui celor care trebuie să le spui. Tot adevărul le liberează, da? Dacă ești o persoană matură, adultă, mai ai ceva de spus cuiva și nu spui, ai o mare problemă. Nu am ce să zic altceva, îmi pare rău, dragii mei. E momentul, nu? Luna noiembrie e momentul și nu doar pentru voi, pentru toți, pentru că acum avem pe 1 noiembrie, lună nouă în Scorpion. Scorpionul vorbește despre profunzimi, despre ceea ce ascundem sub preș, despre multe dintre traumele noastre pe care nu vrem să le eliberăm. Și aici și voi sunteți în proces și eu și toată lumea să scoatem căcaturile din noi ca să ne vindecăm odată. Da? Deci aici e vorba despre asta. Ți se spune că luna noiembrie este pentru vindecare în sinceritate, în a scoate din noi tot ceea ce am încercat să păstrăm. Unde este maturitatea unei persoane în momentul în care ține în ea și nu spune nimic? Ori doar așa ca să fie bine, ori pentru că, uite, domne, sunt eu așa discret, ăsta era cuvântul pe care îl căutam. Sunt discret și nu vreau să știe nici măcar terapeutul ce zace în mine. E, pe bune, păi uite, na, te trage în jos, ce să-ți fac? Da. Mai departe, Rege de spade, mereu aici cu ceartă suntem, na? Canalul ăsta e pentru șuturi în fund, pentru un pas înainte, dragii mei, nu e pentru cai verzi pe pereți. Rege de spade în mintea ta. După cum am simțit să transmit, probabil că este vorba despre o minte foarte critică și la adresa ta și la adresa celorlalți, apărându-te tot timpul de... Ia uite, uite-l și pe domnul diavol că a vrut să vină și pe parte conștientă. Mintea critică care, uite o luăm pe asta, 4 de bâte, care este critică pe negativ, nimic nu-ți convine, nimic nu-ți place din ce vine către tine, nimic ce vrea să te trezească și să fii corect cu tine nu-ți convine, totul ți se pare că este toxic, toată lumea din jurul tău ți se pare toxică, toată lumea, toți prietenii sunt mincinoși, toată lumea e mincinoasă aici, din punctul tău de vedere. Tot ce auzi e o minciună sfruntată, nimic nu este adevărat. Ai o mare problemă apărându-te în spatele acestor critici la adresa celorlalți sau la adresa evenimentelor din viața ta. Tot timpul critici pe negativ. Tu nu ești aici într-o armonie în care să zici, ok, stai mă să cântărim, că de-aia ești balanță, da? Judecă corect aici. Judecătorul suprem este regele de spade. Judecă corect. Tot ce vine către tine pe bune e doar așa negru și mamă, trăiesc un iad. Pe bune? Nu. Uite, aici avem 4 de bâte. Unde e balanța? În care pui pe o balanță și pui pe un taler și pui și pe celălalt taler. Unde e? Judecă cu corectitudine. Nu judeca doar din aoleu. Nu, pentru că mai e și altceva. Nu doar aoleu în viața asta. Nu pot să zic altceva. Îmi pare rău, dragii mei. Mintea ta este toxică, și mintea conștientă și mintea inconștientă. Comportamentul tău
totul pleacă de la cap. Ce ne spunem, aia materializăm. Dacă eu îmi spun mie că viața e de rahat și că nu, da, toată lumea minte și până și cel mai bun prieten te trădează și te înșală și te nu știu ce crezi că ai? Cum e înăuntru, așa e și afară. Cum e sus, așa e și jos. Așadar, dragii mei, conștientizați lucrul ăsta. Ieșiți odată din iluzia asta în care părerea voastră rămâne așa fixă că așa e, domne, bătut în cuie, nu se mai poate schimba nimic. Da, hai să vedem ce cu diavolul ăsta aici pe mintea subconștientă. Barierele sunt ale tale, insist, nu pot să zic altceva. Îmi pare rău. Cine nu se regăsește, nu-i pentru voi talarea asta, mergeți pe alte canale, că avem slavă Domnului. 6 de cupe. Cine crezi că te ține în... Cine crezi că te trage în jos? 6 de cupe, trecutul tău. Ok, au mai sărit 2 cărți. 9 de cupe și caleașca. Atâta timp cât tu te lași târât în continuare, trăind doar în trecut, alimentându-te din ce a fost oribil în trecutul tău, ce suferințe ai avut, ce trădări, ce minciuni ai trăit, ce manipulări, ce urât ai trăit, indiferent. Atâta timp cât tu, dacă acum îți face vreun click în capul tău să-ți dai seama că tu ești cel care te trage în jos, dacă rupi lanțurile cu trecutul ăla și te încurajezi și îți dai un șut în fund singur să te îndrepți către tine, vom vorbi despre altceva în următoarele 3 luni de zile la tine. Da? Aici este vorba despre tu alegi dacă vrei să trăiești în trecut în continuare și să te tragi în jos singur sau să te îndrepți cu adevărat către tine și către evoluție, către o autostimă sau o vindecare a autostimei. Dar aici e vorba despre, ok, trebuie să mă motivez într-un fel sau altul singur să mă rup de trecutul ăla. Nu se poate altfel, nimeni nu poate să facă munca care îți corespunde ție. Insist, asta vreau să ne spună de start etalarea asta și cu cărțile astrologice. Bun, hai să vedem în continuare. 5 de cupe în trecut. A rămas cumva în urmă 5-ul ăsta de cupe, să zicem așa. În poziția lui este poziția trecutului. A trecut, domne, l-am lăsat în urmă 5 de cupe. 5 de cupe e, de ce nu, acel trecut dezamăgitor, suferința. 6 de monede. Ultimile 3 luni poate au fost mai jalnice pentru unii dintre voi. Ați încercat să vă puneți pe picioare sau să vă mențineți pe linia de plutire, îmi vine să zic aici. Nu cred că ați reușit la ce văd în continuare. 4 de cupe, 5 de cupe, 4 de cupe, avem 6 de cupe în această etalare, deci vedem o secvență. Ai avut momente în ultimele 3 luni în care ai încercat să îți pui puțină ordine, îmi vine să spun, în emoțional. Ai încercat să te pui pe picioare, ai încercat să analizezi și probabil că ai ajuns la concluzia că nu e bine, domne, să mai stau așa în apatia asta, nu e bine să stau atât de singur, de trist, să fiu atât de pesimist, nu e bine, domne, ai judecat tu aici, ai cântărit ceva, da. Faptul că ceea ce văd nu-mi place, pentru că indiferent, am spus, indiferent că te duci la psiholog, pare că nu evoluează treaba, pentru că tu nu te deschizi cu adevărat, nici măcar în cea mai bună variantă în care să zic că pot interpreta într-un mod pozitiv această combinație, restul cărților nu mi arată aici
că pot să interpretez într-un mod pozitiv ceea ce văd. Da. Dacă ar fi să o iau mot-a-mot, combinația asta, ce vrea să ne spună ca situație, este acceptarea faptului că trebuie să mă vindec și mă pun aici, dacă vrei, uite, cu cartea în mână, mă pun cu burta pe carte să fac un curs intensiv de vindecare. Asta ne spune această combinație mot-a-mot, dacă vrei. Dar, văzând că indiferent ce vine către tine, ție ți se pare nu și nu și nu și nu și nu e adevărat și n-are cum și eu nu pot și bla bla bla, aici deja, na. Ce aș putea să zic în afară de autosabotare? Mă înțelegi, nu? Hai să vedem în continuare. 8 de bâte în viitor, următoarele 3 luni de zile. Insist, dacă tu reușești să conștientizezi că trebuie să pui burta pe carte, tu cu tine, ca să faci acest proces de vindecare, vedem aici drumuri deschise, vedem aici alte persoane care intră în viața ta, de ce nu? O călătorie, uite, avem aici planuri noi de viață, un alt viitor pentru tine, vei putea să depășești, ia uite, turnul, renunțarea, conștientizarea, trezirea, toate aceste toată această viață este o probă pentru toți, pentru fiecare dintre noi. Da? Nu, viața e despre evoluție. Viața nu e despre a trăi în trecut, despre a plânge după o persoană care, Doamne iartă-mă, nu mai e în viața mea de 15 ani. Aici e despre a mă trezi odată. Deci, eu spun așa. În următoarele 3 luni de zile, dacă și numai dacă tu aici conștientizezi că nu e, domne, dracu, chiar atât de negru și că mai e loc și de bunăstare, armonie, da? Veselie, de ce nu? Du-te și tu la o distracție, mai ieși din casă, mai ieși din iadul ăsta, da? Dacă tu reușești să faci conștient în mintea ta frânele astea pe care le ai, și faci acest proces, intri în procesul ăsta de a spune, Doamne, cu adevărat ce ai în sufletul tău, a nu mai ascunde sub preș nimic, nici măcar terapeutului, va exista aici, dacă îți dai șutul la un fond despre care vorbeam, va exista o evoluție. Această evoluție te duce, după cum am zis, la a dărma toate acele ziduri cu care încă ești înconjurat. Vei reuși să te eliberezi cu adevărat. Să eliberezi din punct de vedere al comunicării. Comunicarea, aduce eliberare. Aduce aici care e tabloul tău întreg al vieții tale. Uite-te din trecutul ăsta al tău care tot plângi după el aici, în care te trage în jos, da? Pentru că aici plângi după el, după cineva, după ceva. Ce ai avut și nu mai ai, da? Încearcă să vezi panoramic toată viața ta, unde, de ce, când s-a întâmplat ce s-a întâmplat și unde te-a adus în momentul de față. Pentru că de aici încolo, când conștientizăm, putem, bineînțeles, să facem, când conștientizăm unde, în ce hal ne-a adus trecutul ăla și în ce hal încă ne trage în jos, aici faci un click. Dacă nu face, ai o problemă. Na, mai du-te, schimbă terapeutul, habar n-am ce să zic. Da. Aici este vorba despre asta. Planuri noi de viață. Ambiție, mare ambiție aici. Să mă eliberez. Dacă nu faci acest proces, aici vorbim despre situații haotice, poate, de ce nu, vorbe la adresa ta care probabil te vor distruge din ce în ce mai mult. Eu zic și varianta asta, că niciodată nu se știe cu cine rezonează ce rezonează, da?
O ruptură, îmi vine să spun, ruptură de relație poate fi, ruptură de relații din punct de vedere comunicativ, nu vei mai vorbi cu nimeni sau cel puțin alții nu te vor mai căuta, nu mai vor să aibă de-a face cu tine. Mare atenție la ceea ce tu vrei să trăiești în continuare sau, mă rog, să trăiești până la adânci bătrâneți. Tu alegi aici, nimeni nu te obligă, să faci ceva ce tu nu vrei. Toate aceste cărți, și cele astrologice și cărțile de tarot, nu încearcă decât să ne facă să mă oblige pe mine într-un fel sau altul să vă spun anumite lucruri ca să o facă click după click după click până când veți reuși să vă treziți că nu e ok cum alegeți să trăiți. 9 de spade, concluzia. După cum am zis, 9 de spade, cartea coșmarului. Hai să vedem. Ok. 4 de spade și împărăteasa. Poate că aici nu vorbim despre un coșmar, vorbim despre un sentiment de vinovăție pe care îl vei avea la adresa ta pentru că nu te-ai apucat mai devreme de treabă cu tine, vine să zic. Aici o avem pe Venus. Asta e Venus. Uite aici. Dar nu știu dacă se vede, pe umărul ăsta are semnul zodiacal al lui Venus. Da? Uite, imaginea asta este foarte frumos revelată. Imaginea lui Venus, feminitatea, blândețea, frumusețea unei persoane pe dinăuntru. Da? Indiferent că ești bărbat, nu are importanță și tu ai pe Venus în tine, chiar dacă nu accepti. Probabil te vei simți vinovată sau vinovat că nu ai început procesul ăsta de conștientizare, de meditație asupra propriei tale persoane, asupra propriei tale valori ca persoană pe planeta asta. Nu mai are importanță. Eu aș spune așa, indiferent, aș spune niciodată nu-i târziu. Important e să conștientizezi și să te apuci de treabă. Pentru alții dintre voi, în cazul în care aici vorbim despre faptul că nu acceptați și nu acceptați că trebuie să faceți o muncă personală cu voi înșivă, și 9 de spade ne poate vorbi despre un coșmar, vei rămâne în același coșmar pe care îl vedem aici cu diavolul în două poziții, care te va consuma din punct de vedere mental cu o imagine față de tine, o imagine impecabilă, dar acea imagine pe care tu o ai în momentul în care stai așa singur cu tine, este cumva deteriorată, îmi vine să spun, de realitatea pe care o trăiești și tot nu se pupă nimic în viața ta. Tot în același coșmar vei trăi. Da, nu știu dacă s-a înțeles ce am vrut să transmit, dar sigur da. Cam asta e, dragii mei. Hai să vedem un ultim mesaj pentru voi sau un sfat ce vrea să iasă aici, să vedem ce e cel mai important să mai auziți de la mine. Soarele. Aici, acest card spune așa: pictează soarele din nou pe cerul tău. Îți spune ceva această frază? Avem o imagine cu întunecată, ca și cum ar fi noapte. Persoana asta nu acceptă că e întuneric. Vrea lumină. Persoana asta nu acceptă că e noapte, vrea să fie zi. Soarele înseamnă căldură, înseamnă lumină,
Încearcă să faci lumină în întunericul tău. E un mare sfat aici. Ți se spune să pictezi din nou soarele pe cerul tău. Cerul tău, mintea ta. Eu n-am ales cărțile astea, au ieșit singure. Da. Nu mai am altceva de zis. Îmi pare rău. Vă pup, vă iubesc. Îmi doresc să vă treziți, cei care vă regăsiți, bineînțeles, și să faceți treabă cu voi înși vă. Nu mai am altceva. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.